Deținerea unui iaht este o plăcere a celor mai bogați oameni din lume. Ne referim la iahturi de lux, unice, construite la cerere și a căror întreținere presupune de asemenea sume exorbitante. Este o extravaganță a unei categorii restrânse de oameni care a apărut la începutul secolului al XX-lea și care a luat până astăzi proporții de miliarde de dolari. Iată cele mai scumpe 10 super iahturi de până în prezent. Locul 10. Lady Mora, 210 milioane de dolari. Extravaganța acestui super iaht pornește de la exterior, denumirea lui fiind scrisă în caractere proeminente de aur de 24 de carate. Luxul continuă la bordul Lady Mora, unde există o piscină cu acoperiș retractabil, un elicopter și o masă de living Viscount Linley de 23 de metri. Cu toate acestea, caracteristica remarcabilă a Lady Mora este, fără îndoială, platforma hidraulică unică acoperită cu nisip, care alunecă dintr-o parte a iahtului, care poate fi ajustată pentru a se situa chiar lângă linia de plutire. Nu numai că această oază plutitoare are nisip real și șezlonguri, dar și palmieri pentru o experiență cu adevărat autentică. În cele din urmă, iahtul este capabil să găzduiască până la 30 de persoane și transporta 60 de membri ai echipajului. Locul 9. Al Mirkab, 250 de milioane de dolari. Este unul dintre cele mai mari din lume și a fost numit cel de-al doilea cel mai frumos iaht după ce a fost finalizat în 2008. La bordul său sunt 10 apartamente care pot găzdui până la 24 de persoane, fiecare cu baie și dormitor dublu. Proprietarul norocos are 2 camere VIP pentru el însuși și există 55 de camere pentru găzduirea membrilor echipajului. Punctele forte ale acestui super iaht includ cinematograful de la bord, puntea, piscina și helipadul, precum și barurile din afară, jacuzziurile și o gamă diversă de echipamente pentru sporturi nautice. Locul 8. Dilbar, 256 de milioane de dolari. Construit în 2008 de către Lursen Yachts, aparține rusului Alisher Usmanov. A fost numit după mama sa și este una dintre cele mai mari ambarcațiuni din lume, cu o lungime totală de 110 metri. Este frecvent folosit de către proprietarul său miliardar pentru a vizita insulele sale private. Dilbar are piscine și un heliport. Printre multe alte caracteristici de lux, oferă spațiu suficient pe punte pentru a găzdui 20 de persoane și un echipaj de 48 de persoane. Locul 7. Al Said, 300 de milioane de dolari. Se știe puține despre Al Said, printre care și faptul că include o sală de concerte suficient de mare pentru a găzdui o orchestră de 50 de instrumente. În momentul construirii sale, în 2007, a fost cel de-al doilea cel mai mare iaht din lume. Poate găzdui până la 70 de persoane cu un echipaj de 154 de persoane. Locul 6. Motor Yacht A, 323 milioane de dolari. Nu există nimic unic în ceea ce privește numele acestui super iaht, însă are un design original, inspirat din designul unei nave de război sau al unui submarin. A fost proiectat pentru miliardarul rus Andrei Melnichenko și soția sa Alexandra. Și, după cum se poate aștepta, Motor Yacht A este în sine simbolul luxului. Interiorul embarcațiunii se întinde pe o suprafață de 7300 de metri pătrați, cuprinde un dormitor matrimonial și un club de 760 de metri pătrați, precum și 6 apartamente de oaspeți, care pot fi transformate în 4 saloane mai mari datorită pereților în mișcare. Mobilierul, sticla și tacâmurile sunt fabricate din cristal francez. Deasupra punții, Motor Yacht A găzduiește un hangar cu elicopter, precum și o barcă păstrată în corpul navei și 3 piscine, dintre care una are fundul de sticlă și este situată direct deasupra clubului menționat mai sus. A fost conceput pentru a găzdui până la 14 persoane și are suficient spațiu pentru 42 de membri ai echipajului. Locul 5. Dubai, 350 de milioane de dolari.
Deși ați spune că sunteți lămuriți în ceea ce privește super iahturile de lux, am ajuns abia la jumătatea clasamentului. Caracteristicile cele mai remarcabile ale acestui super iaht sunt abundența zonelor de plajă, multitudinea de jacuzziuri și nenumăratele piscine. Interiorul oferă mozaicuri realizate manual și o scară circulară uimitoare, cu trepte de sticlă, a căror culoare se schimbă odată cu lumina care intră dinspre puntea de sus. Culorile îndrăznețe domină interiorul decorat spectaculos, în timp ce puntea spațioasă a iahtului găzduiește apartamentul proprietarului pe 2 nivele, o zonă lounge spațioasă, numeroase apartamente VIP și o zonă de echipaj suficient de mare pentru a transporta până la 115 persoane. În cele din urmă, un heliport care poate găzdui un elicopter de până la 9,5 tone completează acest ansamblu extravagant. Locul 4. Azam, 650 milioane de dolari. Larsen Yachts se află și în spatele acestui super iaht care a fost livrat de curând președintelui Emiratelor Arabe Unite pentru o sumă de 650 milioane de dolari. Acest lucru îl face să fie cel de-al 4-lea cel mai scump iaht de lux din lume. Cu toate acestea, Azam a dominat topurile pentru prețul său, dar și pentru dimensiunile sale imense. Măsoară o lungime de 180 de metri și în plus este unul dintre cele mai rapide, atingând viteze de peste 30 de noduri. Interiorul de lux a fost proiectat de decoratorul francez Christophe Léonie și, pentru moment, nu se știe altceva despre Azam. Locul 3. Streets of Monaco, 1,1 miliarde de dolari. După cum indică numele său, acest iaht de lux reprezintă o replică plutitoare a orașului Monaco. Mai exact, este o machetă după o secțiune din Monte Carlo și se preconizează că producerea lui va costa peste 1,1 miliarde de dolari. Acest super iaht extraordinar de puțin peste 150 de metri prezintă reproduceri la scară redusă a reperelor din Monaco, faimosul Casino Monte Carlo și pista de curse, Hotel de Paris, Café de Paris, La Rascasse și Hotelul Leus. Streets of Monaco oferă de asemenea piscine și terenuri de tenis, săli somptuoase de locuit care le imită pe cele care aparțin celor mai bune hoteluri din Monaco. Acestea includ 7 apartamente de oaspeți care pot găzdui până la 16 persoane, cu camere de recepție, băi, dressinguri și balcoane. Există și facilități de grătar, o mini-cascadă, un cafebar unic care oferă priveliști subacvatice, elicoptere și submarine. Lipsește miliardarul care să transforme acest proiect în realitate. El se va bucura de un apartament de mărimea unui penthouse de lux pe 3 etaje. Un vis care poate deveni realitate cu banii necesari. Locul 2. Eclipse, 1,5 miliarde de dolari. Miliardarul rus Roman Abramovich este proprietarul mândru al acestui iaht, al 2-lea cel mai scump din lume. Măsoară 136 de metri lungime, de asemenea devenind al 2-lea ca mărime din lume. Dimensiunea imensă a Eclipse permite spațiu pentru 24 de cabine pentru oaspeți, 2 piscine, mai multe căzi cu hidromasaj și un club, fără a menționa cele 2 heliporturi, 3 bărci de lansare și un mini-submarin capabile să se scufunde până la 50 de metri sub apă. În plus, pentru o securitate maximă, Eclipse este prevăzut cu sisteme de detectare a intrușilor și cu un sistem de apărare antirachetă, în timp ce dormitorul principal și podul iahtului oferă o plajă și ferestre antiglonț. În cele din urmă, acest vas unic se mândrește cu un scut anti-paparații, care constă din lasere speciale. La detectarea posibililor fotografi profesioniști care se ascund în împrejurimi, o lumină strălucește direct pe cameră pentru a preveni fotografierea. Are un echipaj de 70 de membri care să mențină această extravaganță plutitoare. Locul numărul 1. History Supreme, 4,5 miliarde de dolari. Extravaganța supremă pe apă are un nume pe măsură.
Acest vas a fost proiectat de către designerul britanic de lux de renume mondial, Stuart Hughes, și a durat peste 3 ani pentru a fi finalizat și a fost cumpărat de un om de afaceri anonim din Malaezia pentru suma de 4,5 miliarde de dolari. Prețul se datorează aurului solid și platinei utilizate pentru asamblarea acestei ambarcațiuni de lux, care conține 100.000 de kilograme din aceste metale prețioase. Ele împodobesc întreaga barcă, chiar de la baza vasului, acoperită într-un strat subțire de aur solid, și asta nu e singura caracteristică opulentă a superiahtului. În amenajarea și decorarea dormitorului principal au fost folosite rocă meteorit și oase de Tyrannosaurus Rex autentice. Diamante extrem de rare folosite în amenajarea spațiului se adaugă la numeroasele caracteristici extravagante ale History Supreme, cel mai scump iaht din lume. Ei bine, cam atât pentru astăzi, prieteni. Dacă vreți să mă ajutați, spuneți-mi în comentarii care iaht v-a plăcut cel mai mult. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați că mă puteți susține cu un like și un share, iar dacă nu ești pe canal, nu uita să te abonezi și ne auzim data viitoare.